Corabia cu poeți. Poeții cred că e o corabie și se îmbarcă. Lăsați-mă să mă urc pe corabia cu poeți, înaintând pe valurile timpului, fără să-și clatine catargul și fără să aibă nevoie să se miște din loc, pentru că timpul se mișcă în jurul lui tot mai repede. Poeții așteaptă și refuză să doarmă, refuză să moară, ca să nu piardă clipa din urmă când corabia se desprinde de țărm. Dar ce e nemurirea dacă nu această corabie de piatră, așteptând cu încăpățânare ceva ce nu se va întâmpla niciodată? Before I start translating this, I have to say that I'm only a co-translator. The main translator is Paul Derrick, who's also the poet and who gave the music and poetic sensibility to these poems. Ship of Poets. The poets think it's a ship, and they get on board. Let me get on the ship of poets that sail through the waves of time without ever rocking its mast and without ever having to move, since time moves around it faster and faster. The poets wait and refuse to go to sleep, refuse to die, so as not to miss that final instant when the ship departs from the shore. But what is eternity if not this very ship of stone, obstinately waiting for something that will never happen? Îți aduce aminte plaja acoperită cu cioburi amare pe care nu putea merge desculți, felul în care te uitai la mare și spuneai că mă asculți. Îți amintești pescărușii isterici, rotindu-se în dangătul clopotelor unor nevăzute biserici cu hramuri de pești, felul în care te îndepărtai alergând înspre mare și îmi strigai că ai nevoie de depărtare ca să mă privești. Ninsoarea se stingea amestecată cu păsări în apă, cu aproape bucuroasă disperare priveam urmele tălpilor tale pe mare și marea se închidea ca o pleoapă peste ochiul în care aștepta. Do you remember the beach? This is a love poem from a book of poems that are love poems called October, November, December. Do you remember the beach with bitter shards that we couldn't walk on without our shoes? Remember the way you gazed at the sea and whispered you were listening to me? Do you remember the hysterical gulls, how they circled above us in the pealing of bells from invisible churches whose patron saints were fish? The way you ran towards the sea and shouted that you needed to be farther away to contemplate me? The snowflakes melted and mixed with the gulls in the water below. Joyfully, almost desperately, I watched your footprints on the sea, and it closed itself like an eyelid, closing on an eye in which I was waiting.
Apollo. Vino tras de delfini, cu citera în mâini, printre valuri mereu călătoare, venind să contemple zeul unor altare cu stăpâni și statui și cu oase uscate la soare de temple. Vinolin lunecând printre morții de piatră, fericiți în muzee, ferecați în muzee, fără milă admirați, pe când greul pământului de sub pietre latră, hexametri uitați. Vino, Doamne, să vezi poezia săracă și poeții căzuți sub istorie blestem. Vino gol și frumos și de ție frig îmbracă haina strâmtă acestui poem. Apollo. Return, drawn by dolphins to the strand, cradling the scythe in your hands, lapped by the ever-moving waves that come to contemplate the god of these altars with statues and masters and with bones of temples burnt by the sun. Come swiftly, steal in among the good stony dead, entrapped in museums and admired without piety, while the earth's weight barks out symmetries of meters forgotten beneath these mantles of heads. O Lord, come witness the poetry impoverished of poets fallen under history's implacable curse. Beautiful and naked, come, and should you shiver with a cold, take in on the narrow clothing of this verse. Îngeri bătrâni, urât mirositori, cu iz stătut în penele jilave, în părul rar, în pielea scămoșată de insule de psoriazis, hărți scrijelate adânc ale unor tărâmuri înspăimântătoare, prea triști pentru bune vestiri, prea slabi pentru sabia de foc, se lasă îngropați dormitând ca niște semințe pe care le sameni cu dureri reumatice la încheturile oaselor, tot mai ascunse în pământ, tot mai moșneci, tot mai oameni. Old angels. Old angels stinking with a rank smell in the humid feathers, in the thinning hair, the skin peeling off in patches of psoriasis, maps of terrifying unknown lands, furrowed, scorched and scratched, too sad to bring good news, too thin to wield the sword of fire. They sink half asleep into the earth, like seeds being planted in the rheumatic joints of wings, deeper and deeper in the ground, older and older, more and more human. Timpul scrie pe trupul meu versuri atât de complicate, încât aproape de necitit. Își notează pe pielea mea ideile fără să mă întrebe, litere lungi, răsucite, superbe, mi le încolăcește pe gât,
îmi zgâlește în jurul ochilor, în jurul buzelor, raze subțiri, le îngroașe, apoi, ca la sfârșitul unui op, se iscălește pe fruntea mea încă rotundă, fără să bănuiască în ce scop scrie pe mine aceste mesaje și cine va trebui să mă citească și să-i răspundă. Opposite. Time writes its verses on my body. They're so complicated, they can hardly be heard. It inscribes its ideas on my skin without my permission. It circles my neck with long, sinuous, splendid letters, accents my eyes with small print, and scribbles subtle lines around my lips. It thickens then and then, as at the end of an opus. It signs its name on my still round forehead, never explaining why. It leaves these messages on me, or who is going to read them and reply. N-am știut niciodată pe ce lume sunt. Încălecam un cal tânăr și fericit ca și mine și în galop îi simțeam inima între pulpe bătând și inima mea zvâgnea în galop neobosită, fără să observe că între timp șaua mea se sprijinea doar pe scheletul unui cal care în viteză se dezmembra risipindu-se și eu continuam să călăresc un cal tânăr de aer într-un secol care nu mai era al meu. A young horse. I've never figured out what world I live in. I rode on a horse as young and as happy as I. When he galloped, I could feel his heartbeat against my thighs, and my heart pounded, unquenchable with the speed. Everything flashing by. I didn't even notice that my saddle was resting on the bones of a horse that was rapidly falling to pieces on the trail, and that I was still riding on a young horse made of air in a century that wasn't my own anymore. Animal Planet, mai nevinovată, dar nu nevinovată. În acest univers în care însăși legile firii hotărăsc cine trebuie să ucidă pe cine și cel ce ucide mai mult este rege. Cu ce admirație este filmat leul placid și feroce sfârtecând căprioara, iar eu, închezând ochii sau televizorul, am senzația că particip la crimă mai puțin, deși știu că în opaisul vieții trebuie pus mereu sângele altuia. Mai nevinovată, dar nu nevinovată. Am stat la masă cu vânători, deși îmi plăcea să mângâi urechile lungi și mătăsoase ale iepurilor, azvârliți ca pe un catafalc, pe fața de masă brodată, vinovată, chiar dacă nu eu apăsam pe trăgaci, ci mi-astupam urechile oripilate de zgomotul morții și de mirosul sudorii nerușinate a celor ce-au tras. Mai nevinovată, dar nu nevinovată, totuși mai nevinovată decât tine, autorul
acestei perfecțiuni fără mila, care ai hotărât totul și apoi m-ai obligat să întorc și celălalt obraz. Animal Planet. Less guilty, though not innocent, in this universe where the laws of nature decide who should kill whom, and whoever kills most is king. How admiringly they film the placid and ferocious lion as he tears a fawn to pieces. And whenever I close my eyes or switch off the telly, I feel that I participate less in the crime, even though the candle of life will always need blood to go on burning, the blood of another. Less guilty, though not innocent, I sat at the table with the hunters. Nevertheless, I loved to caress the long and silky ears of hares lying in stacks like a tumulus on top of an embroidered tablecloth. Guilty, even though I didn't pull the trigger, and I covered my ears, horrified by the sound of death and by the smell of the shameless sweat of the hunters who fired the shots. Less guilty, though not innocent. In any case, more innocent than you, the author of this pitiless perfection, who set up this design and afterwards taught me to turn the other cheek. Pe role. Ei trec pe role, cu căștile bubuind la urechi, cu ochii fixați pe monitoare, fără să observe frunzele care cad, păsările care pleacă. Ei trec pe role și peste ei trec anotimpurile vieților lor și anii și veacurile, fără să înțeleagă despre ce este vorba. Ei trec pe role printre umbre ale realității despre care cred că există și printre personaje care cred că sunt oameni, mecanisme create de alte mecanisme după chipul și asemănarea acestora, în timp ce Dumnezeu coboară printre ei și înveață să meargă pe role ca să-i poată salva. On roller skates. They trundle by on roller skates with earphones droning in their ears and their eyes glued to monitors, unaware that the leaves are falling now and the birds are flying away. They trundle by on roller skates while the seasons roll on the whispering in the whispering air above them, lives, years, centuries, and they never understand. They trundle by on roller skates, darting among the shadows of reality, shadows they believe to be real, and characters they think are men, mechanical devices created by other mechanical devices in their image and likeness, while God comes down and learns to roller skate in order to save them. Rugăciune. Dumnezeu al libelulelor și al fluturilor de noapte, al ciocârliilor și al bufnițelor, Dumnezeu al râmelor, al scorpionilor și al gândacilor de bucătărie, Dumnezeu care i-ai învățat pe fiecare altceva și știi dinainte tot ce îi se va întâmpla fiecăruia. Aș da orice să înțeleg ce ai simțit când ai stabilit
proporțiile otrăvurilor, culorilor, parfumurilor, când e așezat într-un cioc cântecul și într-altul croncănitul și într-un suflet crima și în altul extazul. Aș da orice, mai ales să știu dacă ai avut remușcări, că pe unul l-ai făcut victime și pe altul călăi, egal de vinovat față de toți, pentru că pe toți i-ai pus în fața faptului împlinit, Dumnezeu al vinovăției de a fi hotărât singur raportul între bine și rău, balanța menținută cu greu în echilibru de trupul însângerat al Fiului tău, care nu-ți seamănă. God of the dragonflies, of nocturnal moths, of larks and owls, God of earthworms and scorpions, of kitchen cockroaches, God that has taught each one something different, and who knows beforehand what will happen to them all. I'd like to know what you felt when you settled on the sizes of the poisons, colors, and perfumes, when you placed a song in one beak and a crackle in another, murder in one soul and ecstasy in another. I'd give anything to know if you felt remorse for making some of them victims and others hangmen, equally guilty before them all, because all of them were born with a fait accompli, God of guilt, for having decided on your own the ratio of evil and good, the scales trembling always in a delicate balance above the wounded body of your son, who does not resemble you at all. O continuă pierdere. Nu e greu să pierzi. Poate fi chiar o plăcere întoarsă în sine, jenată de inexplicabila bucurie pe care o ascunde, un fel de a descoperi că poți trăi și fără obiectul pierdut. Și chiar dacă e vorba de o ființă, durerea cuprinde și o infimă fărâmă de libertate, atât de mică încât poate fi o sămânță din care, dincolo de lacrimi, poți să aștepți să răsară ceva. Nu e greu să pierzi. De fapt, înălțarea nu e decât o continuă pierdere. Lestul obiectelor și ființelor căzute te ajută să treci, te propulsează în haos, acolo unde singurătatea devine materie primă pentru de mult visate palate pe care nu mai are cine să le locuiască. Continual loss. Losing isn't hard. It can even be a pleasure in itself, embarrassing due to the inexplicable joy it contains. A way to find out you can live without whatever you've lost. And even if you've lost someone you love, the pain includes a tiny iota of freedom, so small that it could be a seed from which, despite the tears, something else can be born. Losing isn't hard. In fact, ascension is nothing more than a continual loss. The burden of those objects and beings that you've left behind helps you to rise, impels you towards a chaos
where loneliness becomes the raw material for palaces of ancient dreams, where no one lives anymore. And the last one, rezervație, cai și poeți. Frumusețea unei lumi învinse de tehnică, ființe pe care timpul le lasă în urmă, încarcerându-le în propriile aureole. Cai și poeți, din ce în ce mai rari, mai fără de preț, mai greu de vândut, negri, suri, albi, apoi transparenți, invizibili, într-o lume, într-un viitor, fără ei, invizibil el însuși. Reserve. Horses and poets, the beauty of a world defeated by technology. Beings that time is leaving behind, imprisoned in their own lonely auras. Horses and poets, scarcer and scarcer, more and more priceless, more difficult to sell, black, dappled, white, whiter and whiter still, then transparent, invisible, in a future without them, invisible in itself.